Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Și avem așa, îndrăgostiții, regele de bâte, 7 de monede, o legătură cu o zodie de foc. Văd aici berbec, leu, săgetător, mai avem zodia gemeni, o zodie de aer. Văd aici că ești într-un moment în care ești foarte pasional, poate ești foarte entuziasmat, fie de o relație, fie de o persoană, poate să fie pur și simplu și o perioadă în care simți nevoia să te bucuri de viață, simți nevoia să faci tot ceea ce îți place. Ce mai văd aici este o alegere importantă de făcut între minte și inimă. Mai văd, bineînțeles, și un moment în care te bucuri de ceva împreună cu o persoană. Aici poate avea legătură fie cu partenerul tău, fie poate să fie vorba despre cineva din familie, despre un prieten, dar ce văd eu este o perioadă în care, uite, o anumită colaborare sau o anumită relație funcționează bine. Și aici nu mă refer doar la relații de dragoste. Poate e o relație pe care o ai cu o vecină, cu o prietenă, cu cineva apropiație. Însă pentru alții dintre voi văd foarte clar faptul că sunteți într-o perioadă în care ideea de relație, ideea de iubire, toate astea sunt foarte, foarte importante. În plan personal avem 8-ul de bâte. Multă comunicare văd aici în acest moment și foarte mult entuziasm. Poate chiar multă comunicare cu membrii familiei, cu prietenii tăi, poate chiar cu persoana iubită. Pentru unii dintre voi fie a apărut cineva care v-a atras atenția, da? Fie în mediul online, fie ceva ce s-a întâmplat foarte rapid, dar fizic, da? Cumva o scânteie care a avut loc sau care are loc în acest moment. Pe de altă parte, văd aici și faptul că în plan personal lucrurile se mișcă extrem de rapid, adică sunt foarte multe lucruri care se rezolvă pentru tine cu viteza luminii. Apoi avem un 4 de spade, da? Deci un moment, uite, în care te simți bine, te simți relaxat, poate, știu eu, să fie și oarecare teamă pe care o ai, da? Adică și cum zici, bun, lucrurile astea se întâmplă rapid, dar oare e de bine, nu e de bine? Pe de altă parte, văd aici și o persoană ușor temătoare în legătură cu pedeapsă, da? Hai să vedem. Cineva se simte prins, da? Poate să fie și o pauză de la dragoste, poate să fie și o discuție pe care ai avut-o, dar care îți provoacă oarecare teamă. Ia să vedem 8-ul de bâte ce spune. Căsătorie și surpriză. Dragilor, aici fie o veste de surpriză pe care o primiți de la un cuplu din jurul vostru, fie este vorba despre o veste de surpriză care apare și care are legătură chiar cu ideea de dragoste. Posibil să aflați ceva important legat de o persoană, uite, cineva care se retrage rapid, cineva care fuge, cineva care ia o decizie bruscă. Este o decizie surpriză. Hai să vedem 4 de spade ce spune. Și avem așa, o văduvă și o victorie. Deci o femeie mai în vârstă sau o femeie mai tăcută, care, știu eu, nu are stare sau care e o femeie, nu știu, care se gândește că momentan e legată așa de mâini și de picioare și nu are ce să facă. Însă văd aici o bucurie în legătură cu femeia asta pentru unii dintre voi. Pentru alții, în schimb, văd faptul că aveți o persoană în jurul vostru care se bucură, dar în același timp e și temătoare. Da, uite, poate să fie și cineva care își dă cu părerea. Parcă e cineva care, nu știu, vrea să se retragă sau cineva care se gândește aici să dea un pas în spate. Apoi avem cavalerul de monede. Interesant. Da? Văd aici un drum pe care îl ai de făcut în interes financiar sau poate chiar cineva care vine către tine cu un pachet, cu un colet. Pentru alții văd și un moment în care vă concentrați foarte mult și pe ideea de bani, de stabilitate.
Poate pentru unii dintre voi să discutăm aici despre o perioadă în care lucrurile încep să funcționeze mult mai bine. Însă avem un 7 de spade, deci cineva trădează sau cineva se retrage, cineva evită un anumit lucru. Mai poate să fie și un moment aici în care cineva simte să dea un pas în spate, cineva simte să se retragă. Atenție la hoți, da? Atenție la o propunere care zic eu că nu e chiar atât de benefică, da? E cineva care vrea să-ți propună ceva, cineva care îți șoptește ceva la ureche, doar că nu e o persoană bună, din ce văd eu aici. Tu ai o speranță aici, aștepți ceva. Și avem așa, o prietenă sinceră și un copil. O persoană, fie o prietenă care are un copil, fie este vorba despre o persoană care speră foarte mult pe un anumit lucru. Cineva care vrea să-ți aducă un cadou, un dar. Inconstanță, impediment. Aici ce văd eu în plan profesional sau financiar, poate să fie aici o inconstanță din punct de vedere financiar sau un blocaj pe care cineva îl are. Și ce mai avem? Avem așa, o persoană tandră, avem o vizită. Da, uite, poate să fie cineva care vrea să-ți vină în vizită sau o persoană care vrea să se întâlnească cu tine, dar este o persoană rănită, este o persoană tristă. Bun, hai să vedem în continuare surpriza în această situație. Justiția, cavalerul de cupe, legătură cu zodia balanță. Surpriza are legătură, dragilor, cu o decizie, fie în dragoste, fie are legătură cu o decizie care ține de o persoană foarte sensibilă, blândă, dulce, iubitoare, este o persoană romantică, este o persoană calmă, relaxată. Poate, știu eu, persoana asta îți poate face o surpriză dintr-un anumit punct de vedere. Pentru unii poate să fie cineva nou care apare, pentru alții, în schimb, m-aș gândi aici că e vorba de o veste pentru sufletul tău care apare. Hai să vedem justiția. Da? E o decizie care se ia și care ție personal îți aduce liniște. Ei, surpriza, uite, este cineva care se hotărăște să-ți facă un compliment, să spună niște vorbe frumoase. Este cineva care vrea să riște. Avem o casă în oraș. Avem un personaj care fie este mai în vârstă, fie este un personaj care are o experiență, poate cineva care a mai trecut printr-o relație. Surpriza are legătură cu acest om, care poate vrea să vină către tine sau îți dă un mesaj, îți dă niște vești bune. Avem o scrisoare. Deci cineva care îți dă o veste, da? Îți scrie un mesaj, un e-mail, persoana asta speră foarte mult la ceva anume. Avem iubire și protecție. Deci surpriza are legătură cu cineva care își dorește aici să-ți fie alături, cineva care își dorește foarte mult să-ți ofere protecție, să-ți ofere alinare. Mai vreau un mesaj. Un inamic. Deci cineva care vrea să te protejeze de un inamic sau de o inamică. Uite, e cineva care fie are probleme cu banii, fie este o persoană care are probleme pe partea de încredere în sine. Hai să vedem ce spune și acest tarot cu surpriza.
Surpriza cred că are legătură cu viața personală. Avem șarpele și păsările. Deci poate cineva care îți declară aici că se simte atras de tine sau cineva care îți povestește despre niște probleme pe care le are, fie cu un inamic, fie cu o altă persoană. Dar văd aici și o persoană foarte tentantă sau o persoană care îi place să se simtă bine. Poate pentru unii discutăm și despre altcineva care apare în viața voastră. Inelul, turnul și câinele. Deci, uite, un om aici fidel, un om care ți este alături, un om care își dorește ceva serios, ceva stabil. Posibil pentru alții dintre voi să discutăm aici ca și surpriză despre o situație ușor încurcată. Avem ursul și copilul. Pentru unii simt aici că este vorba despre o persoană nouă. Poate pentru unii să fie și o vestă bună legată de un proiect sau legată de ceva foarte drag vouă. E o discrepanță aici foarte mare, fie între vârsta persoanei respective și gândirea ei, fie pentru alții este vorba despre cineva, uite, care se bucură aici ca un copil pentru tine. Hai să vedem ce spune acest oracol. O renaștere. O renaștere, da? Poate cineva aici vrea împăcare, cineva vrea să reia legătura cu tine, cineva își dorește să se apropie mai mult de tine. Și avem ursul koala, da? Cineva are un plan aici. O atingere ceva, nu știu, poate e o persoană care îți face un compliment în legătură cu independența ta. A-ți aduce ideile la viață. E posibil să aveți ocazia, foarte curând, să puneți în practică o anumită idee pe care o aveți. Este o idee foarte bună, doar că tot mi se arată mie că iubirea e prin preajmă. Acum, iubirea poate să fie și faptul că, nu știu, ești îndrăgostit de un domeniu sau ești pasionat de un domeniu. Pentru alții poate să fie o persoană foarte apropiată de voi, o persoană la care țineți foarte mult, poate un prieten, poate cineva din familie, iarăși. Cineva care se concentrează și pe lucruri mărunte. Hai să vedem ce zice tarotul meu în situația asta, cu surpriza. Ei, surpriza, uite, avem intrigi între femei, bani puțini și supărare și noutăți plăcute. Pentru unii dintre voi simt aici că e vorba de o ceartă, da, care a avut loc sau care are loc. Văd o persoană supărată, tristă, înfrigurată, cineva care e singură sau singur. Poate este vorba și despre o persoană care are probleme financiare. Iar apoi avem noutăți plăcute, deci vești bune care apar aici, în toată situația asta. Mai vreau un mesaj. O veste despre un final. Deci surpriza are legătură cu ceva ce se finalizează. Te dorește cineva și musafir. Deci poate e vorba de o persoană care vrea să pună punct la niște discuții, la niște certuri, la niște situații complicate și e clar aici cineva care vrea să se întâlnească cu tine. Fie să-ți vină în vizită, fie tu ești invitat undeva anume. Dragoste sinceră și bucurie mare. Deci e foarte multă bucurie, foarte multă împlinire aici, din ce văd eu. Asta e surpriza.
Cineva pune punct la niște discuții, la niște lucruri complicate. Avem un vultur, da? Deci e posibil aici ca un adevăr să se afle. Da? Un adevăr să se afle. Și cineva care încearcă să meargă aici contra vântului, contra curentului, contra destinului. Este o persoană foarte înțeleaptă din ce văd aici. Cineva care vede lucrurile clar. Avem o energie masculină și o energie sexuală. Hopa, stați așa. Mai văd aici o persoană foarte masculină din fire. Poate să fie un bărbat sau poate să fie o femeie mai dură. Și ce mai văd aici, avem o persoană căreia îi place să trăiască intens, să se bucure de viață. Poate să fie și o persoană care să-ți spună că se simte atrasă de tine. Și avem totul e bine. Doar că e cineva care, uite, aici eliberează emoțiile, fie în casa ta, fie în legătură cu ideea de casă, de familie. Bun, voi lua un ultim mesaj din acest oracol. Avem animăluțe, ia-ți un animal nou sau a avea mai multă grijă, oferi mai multă iubire. Poate să fie cineva care este lângă tine cam ca un animal de companie, ți este alături, ține la tine. Și avem aici vacanță. Da, deci poate e cineva care vrea să călătorească foarte curând. Sau o persoană care călătorește foarte mult, mai poate să fie. Și avem nu e momentul potrivit. Iar apoi avem așa, ei se vor întoarce. Da? Așteaptă-te să auzi de ei. Poate e o persoană care se întoarce în viața ta. Da? Poate să fie și asta. E cineva care te poate ajuta financiar. Dar uite, mi-a apărut totuși un mincinos. Cineva care nu mai poate să mai stea în minciună, în ceartă. Și avem așa, altcineva. Altcineva este la mijloc, cineva încearcă să saboteze toată situația asta și avem renunță. Fă loc pentru noi începuturi. Da? Fă loc pentru noi începuturi. Adică și cum aici ceva se finalizează și începe altceva. Dar eu așa cred că un anumit impediment, un anumit blocaj se elimină. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.